Bine v-am găsit la un nou episod pe canal. Astăzi vom face stați un pic. Vom face un nu știu, mini fermă de cum se numește, de lână. Prima dată avem nevoie de un barrel, o un chest. Sunt răbușit acum. Luăm un hopper. Pe hopper luăm, punem, stați un pic, facem așa. Acum mă enervează că pun blocul random. Așa. Acum încă un bloc. Punem frumos așa. Punem un bloc așa. Un așa trebuie pus. Spargeți aici, spargeți tapul pe tot sau cum vreți. Punem aici un Minecraft. Opa. Un Minecraft. Punem aici înapoi. Spargem aici. Și acum punem așa. Punem așa. Și aici trebuie pus acum fiecare pe preferințele. Ori pune 3 așa, ori pune așa, ori pune doar așa. Bine, ori pune doar așa. Bine, ori așa, ori doar 3 blocuri așa, nu contează, nu e doar pentru să se refacă bloc de asta, așa. Acum vine, aici vine un sensor, dar un observer. Mama, ce mă enervează ele. Gata. Spatelor un bloc orice ar fi. Gres, orice bloc, numai să fie un bloc solid. Și peste trebuie să punem un dispenser. Este un dispenser. Aici luăm, punem 3 bucăți de gres, 6 bucăți de gres. Sus trebuie să stăm așa, să-l punem. Aici trebuie luat și pus cum se numea, o oaie. Unde era o chestie de aia? Oh, ce mă enervează. Uitați aici chipul. Punem aici. Voi aduceți oaia cum vreți. Punem o oaie aici. Și un shears. Care shears-ul trebuie băgat fix aici. Bine, voi puteți să băgați câte vreți, de exemplu, umpleți tot inventarul cu shears-uri. Băgați aici numai shears-uri, numai să fie acolo, să nu se distrugă prea ușor. Până shears-uri și acum a trebuit să așteptăm să vedeți și voi. Bine, ia uitați, s-a întâmplat aici. Și acum a apărut lâna. Hai, oaie. Ia uitați, s-a distrus. Aici sunt pentru să se refacă mai repede. Și va cădea fix prin Minecraft Hopper până aici. Uitați lâna. Acesta e tot, nu e complicat. Dacă mai vreți episoade de genul cu Minecraft, nu uitați să puneți un mare like și să-mi spuneți dacă mai vreți tutoriale. Oricum, o să mai fac destul de multe tutoriale. Dacă vă plac, nu uitați să lăsați un like, un comentariu și să vă abonați la mine. Dacă vrei, puteți să-mi intrați și pe Instagram, Max Infinite oficial. Nu știu ce mi-a pus numele ăsta. Și pe TikTok, Max Infinite 17. Am 20 și ceva de urmăritori. Vreau să facem și pe canalul de YouTube tot la fel de mulți, mai mult decât de oricare. Eu am fost Raeș și v-am pupat. Eu am fost Raeș. Hai mă. Eu am fost Raeș, pa.